Un lucru în care trebuie să-l notez video, foarte important, am observat că la un moment dat, de multe ori când alerg, dorința de a mă opri devine atât de mare și încât am probleme de gândire. Corpul deja a prins rezistență, pot să alerg probabil 100 de kilometri și apropo, pe luna noiembrie am ajuns la 90 de kilometri. 88 de kilometri alergați într-o lună. Nu vine să cred. Nu pot să cred. Deși este realitatea mea de zi cu zi. Fantastic. Bun, deci pragul ăla psihologic, cum l-am învins? Mi-am imaginat două odgoane imense de vapor, pe care am legat unul la o mână și unul la o mână. Deci amândouă mâinile aveam legate cu odgoane de vapor și odgoanele astea unde mergeau? Spre două vise ale mele, care erau în față tot timpul cât alergam, ca două zmei care zburau pe cer. Într-un odgon era terenul de la Asău, pe care am construit magazia, pe care a fost solariu și pe care îmi imaginez toate lucrurile bune care trebuie să fie acolo și care să mă trag în viitor. Le-am programat să existe și din viitor ele mă trag după ele. Și am să spun imediat și cum mă trag după ele. Și pe teren mi-am imaginat casa, mi-am imaginat vizualizare, casa există acolo, există în viitor și viitorul mă atrage. Deci nu este imaginație, este vizualizare. Casa, o mică plantație de levălțică, niște vițe de vii, poarta în diagonală, plantația de goji, sensul giratoriu cu fântâna arteziană, podețul cu micul iaz și așa mai departe. Asta la un odgon. În partea cealaltă, la celălalt odgon, terenul de la Humării, care este deja o casă, păstrăvărie, grajd, paulovni plantați peste tot, terenul de alături l-am cumpărat deja și vacile pasc acolo. Culmea că Voronețul și marea au dispărut din imaginația mea. Le-am scos. S-au vândut și mi-au asigurat dezvoltarea într-o singură direcție, pentru că în momentul în care mă împrăștie mai multe, nu fac decât să le confund, să le diluez și să îmi înjumătățească nivelul de concentrare pe lucrurile care sunt importante. Deci ideea este că ăștia 2 ani care mi-am programat să stau aici, trebuie să fie ani de succes. Și ca să fie ani de succes, asta înseamnă că muncesc și studiez acum. Acum, nu mâine. Nu în 5 minute, acum. În momentul ăsta, acum. Fără risipă de timp sau de bani. Am trecut prin lecția asta. Am trecut în America. Dacă am niște bani, nu trebuie să-mi iau BMW-ul cel mai tare. Nu trebuie să-mi iau Lexus cel mai tare. Abia aștept să scăp de Lexus ăsta. Nu trebuie să-mi iau plasma cel mai tare. Nu trebuie să iau lucrurile cele mai tare. Nu trebuie să-mi iau haine, nu trebuie să-mi iau nicio haină. Mă bucur de câte ori arunc o pereche de ciorapi, de câte ori o arunc că s-a tocit la alergat. Mă bucur. Am prea multe. Trebuie să fiu atât de light, atât de ușor și atât de flexibil și proprietățile nenumărate și posesiunile și ultimele mofturi și fițe nu mă ajută la chestia asta. De asta am și hotărât, fără risipul de timp sau risipul de bani, ăștia trebuie strânși ca să îndeplinească visul. La fel cum am hotărât că Voronețul și Marea se vor duce.